Bună și în acest episod vom face ceva mai clar. Și hai să începem cu ce am vrut eu să fac clar. Eu sunt foarte rău la videoclipuri, așa că vreau și vă rog frumos să înscrieți provocări, pentru că vom face provocări nebune 1 și de aceea vreau să înscrieți provocări și abia aștept să faceți asta pentru că am nevoie de voi. Vreau să mă susțineți și asta vreau să faceți în continuare. Eu tot ce vreau este să postez și să mă susțineți și eu sper să fac filmulețe cât mai bune și poate voi face și drama mai live, dar trebuie să-mi dați like, comment, dacă lăsați numărul vostru de telefon ca să vă sun, ca să fac față la telefon și provocare. Pa!